Razie de amploare a polițiștilor botoșeneni în weekend. Zeci de efectivi au fost angrenate în desfășurarea activităților de control. Au fost vizate locurile în care se creează aglomerări de persoane, precum baruri, discoteci sau cluburi, dar și principalele artere rutiere pentru depistarea șoferilor care nu respectă regulile rutiere. Iar în urma acestor verificări ample, s-au dat amenzi uriașe, atât la operatorii economici, cât și conducătorilor auto care nu au respectat normele rutiere și cetățenilor pentru tulburarea ordinii și liniștii publice. În cadrul activităților de control, polițiștii au legitimat peste 600 de persoane, au controlat 350 de autovehicule și 12 societăți comerciale. Ați consumat băuturi alcoolice? Obiecte bunuri interzise la deținere? O să vă rog să rămâneți la mașină, da? Facem o verificare la dumneavoastră. Domnii consumatori, vă rugăm să prezentați buletele de identitate sau alte documente stabilite. Operatorii economici au fost verificați cu privire la modul în care respectă prevederile legale incidente, iar în urma neregulilor constatate au fost aplicate 12 sancțiuni contravenționale în valoare de peste 120.000 lei. De asemenea, au fost aplicate 97 sancțiuni în valoare de 37.000 lei conducătorilor auto care nu au respectat regulile rutiere, dar și persoanelor care au tulburat liniștea și ordinea publică. Polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Botoșani au organizat o acțiune cu efective mărite atât pe raza Municipiului Botoșani cât și în comunele din apropierea acestuia pentru verificarea operatorilor economici cu privire la modul în care respectă prevederile legale incidente și pentru verificarea conducătorilor auto cu privire la respectarea regulilor de circulație. Au fost instituite filtre rutiere la toate intrările și ieșirile din municipiul Botoșani și din comunele din apropierea acestuia. Astfel de activități vor fi desfășurate și în perioada următoare pe raza întregului județ. La activitățile de control pentru combaterea fenomenului infracțional și contravențional pe raza municipiului Botoșani și a comunelor din apropierea acestuia au fost angrenate peste 80 de efective din poliție și mai multe structuri și s-a beneficiat de sprijinul polițiștilor din cadrul Serviciului pentru Acțiuni Speciale, precum și a jandarmilor din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Botoșani și grupării mobile Bacău.